42, 43, 44. Vă prezint aceste bucle superbe! Oh! Părul meu e atât de drept încât îi doboară pe toți! Iu, ce miroase? Eva! S-a luat foc părul! Hei, zboară! Întoarce-te la mama ta! Asta nu e cuibul tău! Doamne, un concurs de coafuri la școală? Cu părul meu rebel nu o să câștig. Mai bine. Ați văzut asta? Câștigătorul primește șansa de a studia la o școală de stiliști. Este evident că buclele mele de Hollywood vor câștiga. Oh, sigur! Părul meu drept e noua modă a sezonului! Ce se întâmplă? Și ce crezi că faci? Vreau să particip și eu la concurs. Aveți vreo problemă? Ai văzut măcar părul? Ce jenant! Arată-ne coama ta! Nu fi timidă! Hei, ce are părul meu? E păr normal. Da, sigur! Până la loc! Cuib la propriu pe cap! Îi stă în toate direcțiile! Și arată ca paiele! Terminați! Bine, găsesc eu o metodă să-mi îmblânzesc părul. Ei bine... Oh, Doamne! Uitați-vă la ele! Și-au lăsat părul atât de lung și al meu nici cu placa nu se îndreaptă. Deci care e secretul lor? Nu văd nimic. Mai bine. Bun. Wow, nu se poate. Wow, ce păr frumos. Oh, wow, și e atât de lung. Domnișoară Alice, nu am înțeles tema. Oh, nu vine profa? Wow, și părul ei arată atât de natural. Și miroase a șampon bun. Simt de parcă cineva mă trage de păr. Ups! Wow, ce tunsoare! Oare cum îl aranjează așa? Uite! Ce-i cu lumina aia? Bine, acum la treabă. Am nevoie de asta. Hei, ce se întâmplă? Ești țignită sau ce? Doar am nevoie de păr perfect drept pentru concurs. Ei bine, atunci trebuia să te fi născut cu un păr superb ca acela. Nu, ați înțeles greșit. Melanie a inventat ceva.
Bine, fie. Dacă părul drept nu a mers, atunci am nevoie de... Oh, păr creț! Oprește-te! Ce faci? Chiar tu ai cerut volum bombă, deci asta fac. Vrei să mă sufoc în punga aia? Vreau să câștig concursul de coafiuri, nu să fiu penibilă. Ia uite-te! Tina, supermodelul nostru celebru! A scris un articol întreg despre cum să ai grijă de păr! Ce vrei să spui, Cuș? Deranjezi pe cineva? Ce pot să spun? E ușor să dai sfaturi când e supermodel și ai tone de bani. Să văd eu cum își menține coama fără îngrijire scumpă. Gata? Până aici! Cine te crezi, ciudat-o? Tina, voi spune tuturor cum ești tu de fapt. Îți voi ruina reputația și nici nu vei câștiga concursul. Chiar era Tina cu adevărat? Sunt o idiotă! Reputația mea e terminată! Wow! Da? Atât de strălucitor este părul meu. Nu, nu trebuie să vadă că-mi cade părul. La naiba, trebuie să ascund asta cât mai repede. Wow! Yumi, stai puțin, vorbești serios? Nu știu despre ce vorbești. Sunt singura cu părul roșu din școală. De ce ți-ai vopsit părul în aceeași culoare ca și a mea? Acum nu mai ești. Am făcut-o ca să câștig concursul. Ce? Ți-ai pus numele pe listă? Vorbești serios? Nimic nu mă va opri din drumul spre visul meu. În plus, am doar 3 rivale. Luare la ureche. Deci așa, Mia, dă-mi un pix. Pentru ce-ți trebuie? Hei, ce faci? Deci Yumi nu crede că asta va fi atât de ușor pentru ea? Lasă să aibă mai multe rivale. Nu, eu nu vreau să particip. Relaxează-te, Mia, oricum nu ai câștiga. Nu mi-e frică de nimic. Părul meu e de neînvins acum. Crezi că dacă mă copiezi te face mai cool acum? Nici vorbă. Trebuie să fiu din nou cea mai unică. Ok, sigur găsesc pe cineva cu păr cool la cantină. Wow, ce drăgălașă cu bucle. Trebuie să încep cumva o conversație. Gata. Nu, hei, salut, ajutați-mă, mi s-a încurcat părul. Nu-ți face griji, fată cul mai mare. Te vom ajuta noi. Gata. Wow, mulțumesc. Pentru asta primiți o ciocolată. Planul a mers. Wow, e preferata mea. De unde ai știut? Intuiția. Vrei să mănânci tăiței cu noi? Cu plăcere. Părul ei e superb. Cum pot să-l fac și eu așa? Hei, ce faci?
Ups, scuze. Buclele sunt așa drăguțe, le-am confundat cu tăiței. Hei, aveți grijă, părul lui Miley este foarte frumos. Da, sigur. Oh, stai. Cred că știu ce pot folosi ca să-mi fac părul ca al ei. Ce e în neregulă cu ea? Ok, ăsta e planul. Mă strecor în casa Tinei și apoi îi cer iertare. După aceea, nu va spune nimănui din show business că sunt groaznică, iar reputația mea nu se va scufunda. Așa, nu o să pierd concursul! Domnișoară, te pot ajuta cu ceva? De ce ești aici? Firar, părul! La naiba! O, nu, înghețata mea! Tu cine ești? Sunt garda de corp a domnișoarei Tina. Și tu cine ești? Un pasnic? Ups, am venit să o văd pe Tina. Vroiam doar să-i spun câteva cuvinte. Are un păr atât de frumos. Vreau și eu păr așa. Hei, unde mă duci? Sper că nu o să te mai furișezi prin casa Tinei. De ce asta? De ce mi-ai stricat buclele perfecte? Și cum să o găsesc pe Tina acum? Nu o să câștig concursul așa! Bine că am venit la salon înaintea lui Yumi. Oh, Yumi voia să arate ca mine, dar acum va arăta ca un pudel. Oh, bună după amiaza. Bună ziua! Prietena mea are programare cu dumneavoastră astăzi pentru o îndreptare a părului cu keratină. Yumi, o cunoști, nu-i așa? Da, așa e. M-a rugat să vă spun că întârzie, da, și s-a răzgândit în privința keratinei. În schimb, mi-a zis că vrea un permanent foarte cret. Deja am pregătit totul. Mersi că mi-ai zis. Bună ziua! Gata pentru keratină? Oh, desigur, întotdeauna pregătită. Bună, scuze de întârziere. Și tu ești aici. Ai decis să mă copiezi iar? Eu te copiez? Tu ești cea care mereu mă copiază. Recunoaște că nu ești originală. Nu! Trebuie să recunoști că nu ai deloc idei originale. Voilà! Am terminat! Nu cred că am încurcat formula. Îmi pare rău. Perfect! Acum nu mai semene așa mult cu mine? Eu nu vreau să umblu arătând ca o fabrică de tăieței. Scoate asta din părul meu! Repede! Doamne! Agața asta acolo! Nu, acolo! Ce? Nu vezi? Nu! Cred că tu poți vedea puțin prea bine. Ce s-a întâmplat cu părul tău? Și tu ești în concurs! Și ce dacă? Trebuie să arăt ca un star de Hollywood în fiecare zi acum? Măcar spală-ți părul mai întâi! Mike! Ce-a făcut acum? Te descurci grozav! Un drăguț și jumătate! Dacă n-aș fi șeful comitetului școlii, te-aș alege pe tine! Ce drăguț! Hei, Donnie, am nevoie de ajutor. Sunt ocupat! Trebuie să decorăm sala înainte de concurs! Dar vreau ca cineva să-mi judece cu afiurare pentru concurs. Uite! Nu se poate, ești atât de neobișnuită! Îți place? Mersi! E un gunoi total! Ar trebui să renunțați la concurs înainte să fie prea târziu. Faceți liniște! Nu-i asculta, sunt doar geloși! Sunt uimit de această frumusețe!
Ce bine, mersi. Am nevoie de sprijin, vreau să câștig, dar nu știu cum. Nu-ți face griji, voi fi în juriu. Și te ajut să te pregătești. Nu voi spune nimănui, nu-i așa? Buclele tale sunt groaznice. Și apropo, trebuie să bagi placa în priză. Și tu ți ondulezi părul pe doze de suc și le iei din gunoi. Da, suntem dezastru. Deci, ia spune-mi, tu ce ai pățit? Îți amintești de Yumi? De la ora de biologie? Da, mi-amintesc că am ștersă cu părușaten. Da, exact. S-a vopsit în roșu și mă copiază. Și vrea să intre și ea în concurs. Nu mai sunt unică. Dar tu? Ghișce, am început să vorbesc despre celebrul model Tina la salon. Cea cu părul super lung? Da, nu o să-ți vină să crezi. Vorbesc despre ea și apoi ea se ridică de pe scaunul de lângă mine. Auci! Asta e o nebunie! Da, s-a supărat. A zis că îmi o să-mi strice reputația. Și acum nu o să câștig niciodată. Bine, încetează să mai plângi. Am o idee. Ce idee? Eu zic să ne unim forțele împotriva lor. Nu e o idee rea. Da, te ajut cu Tina. Iar eu o să te ajut să scap de Yumi. Ariel! Părul ei e super! Oh, să o întreb care e secretul? Până la urmă e vedeta școlii? Psst, Ariel? Ha? M-a confundat cu Ariel? Super! Ce vrei? Pot să mă joc cu părul tău? Păi, sigur? Super, ok. Pot să te întreb ceva? Spune! Scuze că sunt directă, ești regina școlii până la urmă. Chiar vreau păr ca al tău. Spune-mi, care e secretul? Bine! Ascultă, secretul meu e că îmi copiez rivalele. Deci ești de fapt o imitatoare? Oh, da! Sunt mândră de asta. Wow, nu mă așteptam la asta de la Ariel. Și dacă ești curioasă, și eu am găsit o metodă să câștig. Serios? Cum? Deci m-am împrietenit cu Donnie, șeful comitetului școlar. Va fi în juriu. Am înțeles. Donnie, ha? Nu-i nimic. Văd eu cum scap de el. Wow! Deci acum știu secretul tău. Doar trebuie să-i copiez pe toți. Pe cine vrei să suni? Fi recunoscătoare, Kitty. Să obțin acest număr a fost destul de greu. Ce-i asta? Nu înțeleg. Este agentul personal al Tinei. L-am furat de la stilista ei. Și ce ai de gând să faci? Să-ți salvezi pielea. Alo, bună! Dumneavoastră sunteți agentul domnișoarei Tina? Vedeți, prietena mea a cam jignit-o pe Tina la salonul dumneavoastră. Înțeleg indignarea dumneavoastră, doar că, înainte să intre în salon, s-a lovit la cap. Hei! Ne cerem scuze din nou. Da, o vom duce cu siguranță la un psihiatru. Ce spuneți? Tina vrea să vină la concurs? Da. Bine, o vom aștepta. Da! A mers, a fost așa de ușor. E pe bune?
Stai, Tina chiar vine la concurs? Agentul a spus că are nevoie de publicitate. Și de asemenea, s-ar putea chiar să ne favorizeze. Asta e! Acum e rândul meu să te ajut pe tine! Ca să o învingi pe Yumi, trebuie să fii total diferită de ea. Dar cum? Mă copiază la orice pas. Atunci tu va trebui să te schimbi. Hei! Ce pui la cale? Au! Mă doare! Rezistă, trebuie să-ți aranjăm puțin părul. E greu. Dar cum o să mă descurc la concurs? E atât de rebel. O să-l aranjăm frumos. Uite, asta e o sumă specială pentru părul rebel. Oh, wow! Sunt un adevărat profesionist. Wow! Donnie e atât de frumos! Mersi! Acum vei străluci la concurs. Mă ajuți atât de mult? De ce o faci? Păi, doar că îmi place de tine. Mă placi? Wow! Ei bine, și eu mă plac? Glumesc, și eu te plac? Deci, asta înseamnă că acum suntem un cuplu? Așa sper. Și acum am pe cineva care să mă voteze. Nu înțeleg. De ce râd de mine? Nu le băga în seama, ești bine. Ariel, ce e rușine de pe capul tău? E perucă? Nu! E noul meu păr. L-am vopsit. Dacă aș fi în locul tău, nu m-aș prezenta la concurs arătând așa penibil. Opriți-vă! Până aici! Katie, grăbește-te și vopsește la loc, chiar aici, în baia școlii! Bune! Hai, fetelor, nu stăm cu rușinile astea jalnice? Da! Deci așa spui. Deci, ce ascunzi, Yumi? Ce? De unde-i dunga aia verde, mă rog? Vii sau ce? Acum... Bună ziua! Bună ziua! Sunt reprezentantul școlii de stiliști. Voi fi în juriu alături de acești oameni minunați. Dar unde e Tina? Credeam că va veni și ne va ajuta să câștigăm! Bine că Donnie e aici, mă liniștește. Fiecare dintre voi va primi un aparat de coafat. Alegeți un styler și trebuie să-l folosiți. Cu el trebuie să vă faceți propria coafură. Hei, de ce ai luat-o pe cea mai tare? Scuze, dar buclele mele prețioase nu suportă dispozitive ieftine, așa că iau Dyson-ul. Și eu iau placa de îndreptat. Părul meu trebuie să fie perfect drept. Bine, eu iau placa de ondulat. Voi fi originală? Ei bine, vei arăta ca o bucată de pâine mototolită. Eu iau ondulatorul. Voi fi o mielușică. Mi se strânge stomacul. Oh, nu! Donnie, ce ai? Vă așteptăm pe scenă. Donnie nu va mai fi aici? Oh. 42, 43, 44. Vă prezint aceste bucle superbe.
Oh! Părul meu e atât de drept încât îi doboară pe toți. Ratatelor, coafiura mea va fi cea mai tare! Iu, ce miroase? Eva, ți-a luat foc părul! Oh, haide! Ups! Stați calmi, totul e bine, nu s-a întâmplat nimic, doar am ars puțin o șuviță. Eva, cum ai reușit să-ți arzi părul? Nu știu, am folosit spuma de care mi-a zis Donnie. Asta nu-i spumă, asta e ulei. Nu poți încălzi uleiul? Ce? Dar era altă sticlă, cine a schimbat-o? Ce neregulă cu placa? Nu încălzește deloc. Ce? E setată pe modul de înghețat? Dyson-ul meu s-a stricat. Cred că e fals. Gata! Cred că am găsit câștigătoarea. Ei bine, ratatelor! V-am învins pe toate! Nu pot să cred! Cum a făcut asta? Noi ne chinuim cu toate aparatele și ea și-a făcut liniștită părul. Asta a fost foarte ciudat. De ce am început să avem toți probleme în același timp? Ce zici, Yumi? De ce a lipsit Tina? Tina? Care Tina? N-am auzit de ea. Și de ce a plecat Donnie, ha? Ai văzut și tu, îl durea stomacul. Și de ce s-au stricat toate lucrurile noastre în același timp? Lăsați-mă, nu știu nimic. Ce e cu părul ei? De ce îl tot aranjează? Deci, ce ascunzi, Yumi? Ce? De unde e dunga aia verde? Mă rog. O secundă. Cred că acum înțeleg. Ce vrei? Este momentul să dezvăluim secretul câștigătoarei. Ce? Părul e de fapt verde. Era o perucă! Da! Voiam să mă fac roșcată și am încurcat vopseaua. Și ai decis să păcălești pe toată lumea venind aici cu perucă? E atât de jenant! Wow, și cine câștigă acum? Asta trebuie să decidem noi. Încă nu am decis cine a câștigat concursul. Prietenia a câștigat! Dar serios, mă bucur că suntem prieteni acum. Da, Eva, îmi pare rău că am râs de tine. Părul tău este absolut grozav. Are nevoie doar de îngrijirea potrivită. Exact ca orice alt păr. Mulțumesc! Păreați rele la început, dar de fapt sunteți tari. Nici eu și Kitty nu eram prietene, nu-i așa, Kitty? Așa e, mereu eram în concurență. Dar după aceea ne-am dat seama că doar împreună putem trece de momente grele. Drăguțelor, să vă îmbrățișez. Dar e un singur certificat pentru școala de stiliști. Și cineva va trebui să meargă la studii. Kitty,
Nu mai fi așa de dramatică. Deja am decis totul. Bine, poftim, poți să-l iei. L-ai câștigat. Ha, eu? De ce eu? Pentru că ai trecut prin cea mai grea călătorie cu părul tău neascultător și ești super puternică. Adevărul e că ești cea mai talentată dintre noi. Nu oricine poate face o coafură cool cu un păr rebel, să știi. Mulțumesc, sunteți tari. Sper că o să devii o stilistă grozavă și o să ne inviți să fim modele la show-urile tale. Desigur. Bună seara tuturor! Mă bucur că ați venit la show-ul meu! Wow! Te iubesc, ești imitoare! Wow! Da! Vă prezint cele mai tari coafiuri ale sezonului! Întâmpinați-le pe modele! Da! Guys, dacă vreți coafuri super ca ale noastre, Chemați-o pe Eva, cel mai top stilist din Team Land. deci, Tina, ce zici? Eu sunt pe podium, dar tu unde ești acum? Îmi pare atât de rău. Nu o băgați în seamă, încă nu și-a revenit după acea lovitură la cap. Wow, e pentru mine? Mersi, Doni. E bine, sigur că e pentru tine. Mua, sunt atât de mândru de tine. Îmi amintesc când te-am văzut cu coafura aia tip tăiței și am știut imediat că vei fi o legendă. Gata, mă flatez prea mult. Să le mulțumesc fetelor, au crezut în mine și mi-au dat șansa să învăț la școala de stil. Și nu au lăsat-o pe Yumi să fure victoria. Oh, wow, ți-ai amintit, Yumi? Oare ce s-a întâmplat cu ea după școală? Bună! Am fost la aceeași școală, nu? Yumi, bună! Bun venit la salon! Sunt cea mai bună stilistă de aici! Ai mare noroc că ai dat peste mine! Serios? Nu ai fugit rușinată de la concursul de coafuri de la școală? Ai înțeles greșit! Hei, ai grijă! Hai, e în regulă! Azi ai noroc că ești coafată de un talent! Yumi, de câte ori ți-am spus să nu mai îmi deranjezi clienții? Ești doar femeia de serviciu aici. Eu nu... Repede! Acum! Îngrijitoare! Bună, Melanie! Mă bucur să te văd! Ce facem azi? Am văzut aici într-o revistă noile coafuri ale Evei. Eva? Ha, mare stilistă mai e și Eva! Sigur! O să tac! Pur și simplu nu pot alege. Mi s-ar potrivi bine bucle ca lui Kitty sau părul drept ca lui Ariel. Hai să încercăm ambele opțiuni. Ador să fac toate coafiurile din catalogul Evei. Te concediez! Serios! Gașca Tim, mulțumim tuturor că v-ați uitat la acest super video despre păr. Nu uitați să dați like și să apăsați clopoțelul pentru că sunt sigur că sunteți deja abonați. Dacă nu sunteți, abonați-vă, iar astăzi fetele noastre drăguțe vor avea un vlog. Un fel de vlog provocare. Deci va fi despre Știi, chiar e păr. foarte Să începem amuzant. imediat. Alice N-am și încercat Maria niciodată. acum. Ce e cel mai bun instrument pe care l-am. Salut! Hei, Salutați, bună! abonații voștri sunt cu voi. Fetelor, azi avem un vlog despre păr, da, despre coafuri. Da. La ce credeți că servește un pieptene? Ei bine, pentru pieptănatul Ca să nu se Nu. încurce! Așa e. Azi o să întrebăm fetele dacă au părul încălcit. Fetele vor spune dacă cred Dar că tu? da sau nu. Dacă au și au spus că da, câștigă și primesc o acadea O pe să te băți. verificăm și pe tine? Nu, eu am o tonă de noduri în păr. Deci oricum cred că ați prins Bine, ideea. atunci. Dacă nu, o veți prinde pe parcurs. Alice, ai părul încălcit? Mă întrebi ce cred eu? Da.
Cred că nu cred asta. Ei bine, hai să verificăm. Oh, wow! Nu-i Ura! deloc încălcit. Deci, Alice a ghicit. Ce a cadea ție? Albastră. Albastră. Mersi, super. Miley, tu crezi că ai părul încălcit? Eu nu am părul încurcat, dar părul meu e natural creț, așa arată el. Și părul Super! creț nu se periază când e uscat, ci doar când te speli pe cap și pe scalp. Deci, cred că peria s-ar bloca, dar nu e încurcat. Dar îți stă foarte bine. Mersi! Ei bine, hai să verificăm. Deci crezi că peria se va bloca. Hai să o facem simplu, ok? Crezi că se va bloca peria? Bine, hai. Dăm o șuviță chiar acum. Aici! Haide! Per Asta total am înseamnă ghicit. că și Miley primește o Ce acadea. fel de un acadea aros. vrei? Drăguț. Poftim! Mersi! Să mergem mai departe. Hei, gașca Tim, vedeți cine e în spatele meu? E Gwen! Hai să-i verificăm părul superb, frumos și natural. Gwen, salut! Salut, Bună! abonații noștri sunt cu noi. Cum vă plac videourile noastre? Scrieți în comentarii. E deja a 6-a persoană care întreabă asta. Comentați mai jos, scrieți. Da. Deci de ce ai venit? Gwen, azi cred că nu stai în cafenea degeaba. Pentru voi, fetele noastre minunate și iubite, este un vlog, dar nu orice vlog, o provocare. Verificăm. Nu dai bomboane pe degeaba? Ei bine, o rezolvăm. Deci, ce crezi? Ai părul încălcit? E atunci când te piepteni și bum, peria se blochează. Aia înseamnă că e încălcit. Deci, ce crezi? Ai părul încălcit? Nu știu. Chiar trebuie să Da, răspund? nu, da? Da. Bine. Da. Ok, hai să verificăm. Dacă chiar e, atunci Gwen primește acadeaua. Haide! Bum! Bum! Ei bine! Este! Ia acadelele? Da! Cool. De fapt, nu are niciun nod. Suntem doar drăguți. Dar Gwen n-are părul încălcit. Ce-o fi? Doar Miley are. Deci ea e singura care nu are grijă de părul ei. Gwen, bună treabă! Și Dar acadelele? ți-am dat deja una. Ba nu? Și Gwen, deci eu te-am ajutat și Gwen a început să mă păcălească și pe mine. Acadeaua Nu e înapoi. adevărat. Cum adică n-am luat? Ați văzut, i-am dat lui Gwen Ba o acadea. nu. Guys, am avut o mică problemă tehnică dulce. Se pare că nu i-am dat lui Gwen o acadea, așa că o reparam asta foarte repede, chiar acum. Mulțumesc. Cu plăcere. Poți ok. Nu! Nu! Abia am scăpat de Gwen. Hei, gașca Tim, acum ne întoarcem pe scenă. Nimeni nu știe despre asta. Suntem la vlog, guys. Kitty, Yumi, provocare. Unde e Yumi, Kitty? Veniți aici, vă rog, în primul rând, bună tuturor. Bună! De ce nu salută nimeni abonații? Salutare tuturor! E puțin că n-ați intrat. Da, foarte Ce scary. bunătăți ai acolo? Ei bine, Nu mă filma. azi videoclipul nostru este despre coafurile voastre, despre părul vostru. Da, și avem o provocare. Aveți tangențe. Noduri! Noduri sau încălcirea sau tangențe. Bine, hai să începem. Yumi, tu crezi că ai noduri în păr? Păi nu știu, probabil că nu. Nu, dar serios acum, e o șansă să câștigi o acadea. Una chiar gustoasă. Eu n-am. Ok, nu Tu am. crezi că nu ai noduri? Bine, hai că să nu am. verificăm. Wow! Deloc! Ce se întâmplă? Azi toată lumea primește acadele. Pe care o vrei? Pe asta. Mersi. Atât? Kitty, hei, dă înapoi. Dacă am Da, noduri, cred că da cu coafiura asta. Ei bine, hai să verificăm. Încearcă. Sunt noduri, toată lumea le ia, nu e corect. Îmi permis, te rog, mersi. Ok, mersi. Vreau și una la fel. Ei bine, hai guys, dacă tot e gata, sfârșitul vlogului, toată lumea să-și ia nodurile. Wow! Îmi place. Hei, împarte și cu alții. Mersi Poftim? mult! Asta-i tot, guys. Mulțumesc! Și cu asta vlogul nostru se încheie. Vă mulțumim mult că v-ați uitat la vlog, la video. Nu uitați de like, comentariu, scrieți-ne, trimiteți prietenilor. Și acum vă trimitem să vizionați blooperele! Gata!
Asta e locul tău final? Da. Tare! Acțiune! Da, acesta este părul. Oh, Doamne. Oh. And I got you feeling wavy. Way too early to be hazy. Start a 10 job cause you're crazy.